Am primit bilețelul ăsta. Salut, Daniel, îmi place conținutul pe care îl postez despre Dumnezeu și îmi spune practic că trece printr-o perioadă un pic mai grea și vrea un sfat ce să facă într-o perioadă mai grea, ce să faci ca să te apropii de Dumnezeu. Și mi se pare foarte tare că văd tot mai mulți oameni care sunt împinși în direcția asta de a se apropia de Dumnezeu, pentru că Dumnezeu caută tot mai mulți oameni, că zice că n-ai cum să ajungi la Dumnezeu dacă nu te atrage El. Nimeni nu poate să ajungă la Tatăl dacă nu e atras. Și Dumnezeu ce face? Vine la ușa inimii tale și bate și zice: caută-mă, caută-mă, pentru că știi care e ideea? Dumnezeu se lasă descoperit, pentru că cine caută găsește, foarte important. Deci prima oară trebuie să cauți. Și cum trebuie să cauți? Zice: căutați-mă cu toată inima și mă veți găsi. Eu mă voi lăsa descoperit celui ce mă caută cu toată inima. Așa că în momentul în care începi căutarea asta față de Dumnezeu, roagă-te din toată inima, roagă-te și zi: Doamne, du-mă către adevăr, să nu mă duci către minciuni, către lucruri care să mă rătăcească, lucruri care să-mi dea hype de moment și după care să mă stingă, lucruri care să-mi dea ego spiritual, să cred că sunt mai mare sau mai bun decât altul. Și păstrează-mă, Doamne, la lucrurile smerite, pentru că Biblia spune că pe calea astea nici măcar cel fără minte nu se pierde. Deci și dacă n-ai minte, pur și simplu, atât de simplă calea și atât de accesibilă încât nu te pierzi pe ea, pentru că e super, super clară. Și în direcția asta, ce aș face eu în momentul ăsta, practic, în apropierea asta de Dumnezeu? M-aș ruga foarte sincer, exact cum am spus: Doamne, nu mă lăsa să mă rătăcesc și pune în mine exact, adu oamenii potriviți să învăț lucruri așa, dar aș citi Biblia. Foarte important, aș citi Biblia și nu mi-aș pune sarcini grele în cârcă la modul: mamă, dacă nu citesc pe toate e păcat. Nu aș pune sarcini de-astea, că n-au sens. Aș începe să citesc pur și simplu Biblia și aș fi foarte constant. Aș citi zilnic. Eu am și citit-o de mai multe ori Biblia și în continuare citesc Biblia. Adică recomand, este extraordinară, e efectiv strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Și versete care pe tine te hrănesc, versete din Proverbe o grămadă, dacă ați văzut, eu știu foarte multe versete. De ce? Că le citesc și mă hrănesc cu ele. E o hrană reală pentru suflet, cum zice și Domnul Iisus Hristos, zice că cine va veni la mine nu va mai flămânzi niciodată, nu va mai fi foame niciodată. Cine va mânca din pâinea asta pe care o dau, cine va bea din apa asta pe care o dau, pentru că e o apă care îți hrănește sufletul, acoperă golul din interiorul tău pe care nu-l poate umple nimic altceva. Așa că dacă aveți căutarea asta în voi, rugați-vă sincer și începeți cu Biblia. Este cea mai bună carte pe care o poți pune la baza relației tale cu Dumnezeu și la baza credinței, și cartea care îți dă claritate și face totul simplu și accesibil, adică nu ritualuri, nu chestii, nu nimic, pur și simplu lucrurile simple. Noi suntem păcătoși, Domnul Iisus Hristos a venit în lumea asta pentru noi, pentru că noi n-am putut să ne mântuim singuri, am încercat prin faptele noastre în toate felurile posibile și nu a putut nimeni să se mântuiască în niciun fel. A venit Domnul Iisus Hristos și prin El, prin faptul că El a fost neprihănit, a trăit o viață perfectă, fără nicio greșeală, noi avem intrare la Tatăl. Ca să vă dați seama ce frumos e, că noi n-am fi putut niciodată, pentru că dacă tu nu poți să ajungi la Tatăl dacă nu ești neprihănit. Dar prin Iisus Hristos acum suntem neprihăniți, pentru că El, deși n-a avut niciun păcat, s-a încărcat cu toate păcatele noastre trecute, prezente și viitoare și a murit nevinovat, atenție, fără nicio greșeală, încărcându-se cu păcatele noastre, ca noi, dacă credem în jertfa Lui, în ceea ce a făcut, dacă noi credem că El a fost pe pământul ăsta, a înviat bolnavi, a vindecat bolnavi, a înviat morții și a adus împărăția lui Dumnezeu prin cuvânt și prin cunoștință și prin înălțarea asta de conștiință și de nivel care s-a întâmplat odată cu venirea Lui, noi așa avem viață veșnică. Deci e superb, vă zic. Deci viața cu Dumnezeu este cea mai frumoasă, pentru că îți dă sens, are claritate, lucrurile sunt bune, dar rămâi la lucrurile simple, nu te duci în lucruri de alea complicate, pur și simplu rămâi la lucrurile simple. Ce a făcut Hristos pentru mine, ce vrea Hristos de la viața mea, îmi trăiesc viața așa de fiecare zi și dimineața când pleacă de acasă spune o rugăciune simplă: Doamne, te rog ca astăzi să fii cu mine, te rog, Doamne, ca astăzi să mă întâlnesc cu oamenii doar cu care trebuie să mă întâlnesc și cu care nu, să nu mă întâlnesc, și Doamne, să fiu și astăzi în planul Tău. Poartă-mă pe mâinile tale, să fiu în planul tău. Și de asta e ce mi-a venit mie cu simplu să mă rog. Dar poți să te rogi câteva cuvinte, spune-le din suflet. Și dacă le spui din suflet, vei vedea că Dumnezeu te ascultă, pentru că Dumnezeu își ascultă și își iubește copiii. Vă urez o zi de colecție, suflete calde, și căutați cu adevărat. Și da, nu știu, vă zic că e cea mai frumoasă viață pe care o poți trăi.